Și am senzația că dacă ies din bula asta și dacă nu mai sunt fetița Zului sau dacă nu mai sunt Vero Căliman care nu știu ce face, nu mai sunt nimeni și nu mai sunt nimic. Nu era nimeni din exterior care putea să înțeleagă cu adevărat ce se întâmplă acolo decât oamenii care trăiau lângă tine. De stai un pic, că acum eu tot ce fac eu trebuie să demonstrez în continuare. Nu mai sunt în centrul atenției și învăț să fac pace cu asta. Tu îți dai seama, după ce mi-a mers 4 ani așa, cum a fost momentul ăla, nu puteam să concep. A fost crunt. M-a găsit mama, deci nu, eram gata să nu mai voiam să mai exist. Doamne, ce decor frumos, ce cadru frumos. De ce spun asta? Pentru că până acum colegii mei au mutat numai în stânga linișor sau alți 3 pași la dreapta lor să fie desăvârșirea. Și până la urmă și merita odată regăsirea cu dumneavoastră și în al doilea rând găsirea cu Vero Căliman, un personaj pe care l-am văzut ca personaj până acum pentru că n-am văzut-o niciodată față în față și care după ce am vorbit un picuț înainte de podcast mi-am dat seama că are niște profunzimi care îmi plac foarte tare. Bine a venit, Vero! Bine v-am găsit! Mulțumesc și felicitări pentru decor. Într-adevăr, îmi vine să nu mă mișc. Să nu se vadă colțul. Exact. Nu știu ce. Să nu strică. Domnilor, e ok dacă pun mâinile așa? Pune-le pe ale mele, că măcar ne înjură pe amândouă. Ok. Să fie echilibru. Să fie echilibru. Vero. Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este o onoare pentru mine să mă aflu aici, bineînțeles. Și pentru mine la fel. Mai ales că am stat și m-am gândit la tine mult. Serios? Da, și în timpul perioadei anterioare acesteia și în timpul perioadei astea. De când am lansat invitația, zic, eu stau de vorbă cu Vero Căliman, dar eu m-am gândit la ea mult și aș vrea să știe toate lucrurile astea. M-am uitat de-a lungul anilor la un copil serios, extraordinar de disciplinat, care cumva întrupa o șturlubatică drăgălașă și educativă în felul ei. Totuși, juxtapunerea asta între cine erai și ce jucai atunci trebuie să fost complicată, pentru că aveați spectacole foarte multe, du-te, trambalează-te, bagaje, disciplină în viață, tu neavând chiar 13 ani. Adică trebuia să ai grijă tu de tine. Așa este, da. A fost o provocare extraordinară și da, îți mulțumesc că ai observat lucrul ăsta și anume disciplina, pentru că a fost cheia. A fost cheia succesului. Nu, n-a fost ușor. Nu aveam 13 ani, dar eram aproape o adolescentă la 20-21 de ani și a fost poate cu atât mai complicat să-mi opresc toate instinctele și pornirile unui tânăr care, știi, prietenii ies în club vineri, sâmbătă, tu te culci la ora 10 pentru că la 7 trebuie să fii treaz că ai 2-3 spectacole și apoi te urci în mașină și te duci într-un alt oraș și dormi într-un alt pat și apoi o iei de la capăt. Mă crezi că m-am gândit la toate astea? Și lângă tine așa, cine era? Adică cine îți sufla în pânze? Hai că e bine ce faci, hai că... Wow. Că păreați și pe scenă și acasă un cuib, așa oarecum era. Închis. Adică voi erați voi între voi și vă ajungeați. Da. Trebuie să le mulțumesc colegilor, echipelor care s-au tot schimbat pe parcursul anilor, dar cu ei, împreună, pentru că nu era nimeni din exterior care putea să înțeleagă cu adevărat ce se întâmplă acolo decât oamenii care trăiau lângă tine. Altfel, m-am străduit foarte mulți ani să-i fac pe cei din jur, prieteni, familie, să înțeleagă cine sunt, ce am trăit, cum am trăit, dar mi-am dat seama că e complicat. Și am renunțat. Și atunci m-am relaxat. Dar revenind, colegilor, echipei, împreună. Ți s-a întâmplat vreodată, de-a lungul nenumăratelor tale spectacole, să nu fii cea mai bună formă fizică? Asta mă gândeam. Eu te înțeleg cât pot, pentru că fac parte din acest business. De zi, după zi. Eu nu pot să stau până la ora, pentru că mâine am nu știu ce.
Și în ziua aia mă simt de tot porcul și mă gândesc cum o duc, fratele meu, că uite, am pățit aia. Nu exista varianta nu se poate. Nu există. Cum spune doamna Andreea Marin, nu există, nu se poate. Da. Adică asta era mentalitatea în momentul respectiv. Nu conta că eram bocnă de răcită sau că aveam piciorul rupt sau că efectiv nu exista. Nu puteam să... Nu numai că eu... Picior rupt? Am avut, nu piciorul, am avut, unul dintre, o să spun greșit cum se numește osul. Metatarsian? Metatarsian, așa. Mulțumesc. Metatarsian 5, eu mulțumesc. De obicei spun metatarsian, ceva de genul. De-aia mai bine evit. Da, am avut o fractură de stres, de fapt. Nici măcar nu au putut să-și explice medicii ce se întâmplă, că în România nu se întâlnește prea des. De fapt, nu m-am lovit nimic, doar m-am trezit cu piciorul umflat. Și am crezut inițial că m-a pișcat ceva, Logic. Știi? Și după ce a trecut o săptămână, 2 și mi-am dat seama că nu trece, m-am dus și am făcut o radiografie și am descoperit că era fracturat. Practic, din cauza efortului constant, atâția ani de zile, se numește fractura balerinilor. De obicei. Da. Erai pregătită pentru asta? Adică ai făcut balet mititică sau gimnastică? Nu, am făcut sau gimnastică atunci când eram Tot mică. ajută. Tot ajută, da. Nu, și am, din fericire, mulțumesc părinților, o conformație atletică, sportivă, adică duc bine efortul fizic, chiar foarte bine. Dar pentru asta nu, mai ales mi-a fost greu mental, pentru că trebuia să mă opresc, că aveam spectacol la Sala Palatului, nu mai știu, începam filmările, nu mai știu, că am mai avut și glezna umflată, adică au fost mai multe situații de genul ăsta, s-au amestecat în capul meu, au fost multe. Am putut să-mi iau niște timp, asta cred că s-a întâmplat în timpul pandemiei, nu, n-am avut spectacol, dar aveam filmări în fiecare zi, da. Și în timpul pandemiei, cum a pățit toată lumea? Tu n-ai intrat într-o perioadă a marilor întrebări? Aoleo! Știi, când n-ai ce face, încep să scobești. Da. Iată-mă pe mine. N-am nimic de făcut. Pentru că e nasol. Dacă am de treabă, că de ce am de treabă? Dacă n-am de treabă, de ce n-am? Da. Și uite așa cum o dai ca naiba iese, știi? Da. Noi am lucrat foarte mult în timpul pandemiei. Noroc. Da. Doar în weekenduri eram acasă, ceea ce era grozav. Chiar dacă stăteam doar în casă, dar era o odihnă mult meritată și așteptată. Dar altfel era greu. Era greu, mai ales că asta se întâmpla fix în cele 3 luni în care a fost închis totul. Inițial eu am vrut să mă opresc. Adică eu așa am simțit panică, frica, energia aia, toată lumea spunea trebuie să ne oprim, să nu ne mișcăm și atunci Mirela a spus, eu am stat și m-am gândit, noi trebuie să continuăm și eu o să fac asta, vrei sau nu. Și atunci m-am aliniat, m-am mobilizat, da? Și am zis ok, dar era greu să ieși din casă când toată lumea stătea, era greu să te speli în fiecare zi, să pui funny face, să te duci la televizor, să râzi, să zâmbești, să faci glume, să cauți constant jocuri, energie într-o lume care stagnează. A fost un antrenament extraordinar. Și dacă stagna tot era bine, că cu stagnatul suntem obișnuiți, dar era o regresie, da. Inclusiv a sentimentelor. Știi, parcă toată lumea să nu-și dea sentimente unul altuia. Uite, așa se strângeau toți. Da. Am fost exact în aceeași situație, pentru că și noi a trebuit să continuăm, televiziunile au continuat, bine, în regim foarte sigur, dezinfectat de 100 de ori, mută-te în camera înaltă, să dea cu maclavaiz de la ce Dumnezeu era, spală-te pe mâini de 100 de ori, le știi la fel de bine ca mine. Și mă gândeam inclusiv la asta, știi? Faptul că noi a trebuit, într-un fel sau altul, să ținem ștacheta sus într-o lume care dădea înapoi, chiar și în fața noastră. Oamenii nu mai erau dispuși să râdă. Nu. Și atunci trebuia să găsești o cale. Era... jobul nostru, ca să spun așa, a fost de 2 ori mai greu, dar din nou, cum îmi place să mă uit acum în urmă la toate aceste provocări, e să înțeleg ce am luat bun din situația aia și am învățat despre mine că pot să fac față unor situații extrem de tensionate și că poți să găsești resurse chiar și atunci când te gândești că nu mai ai de unde, că e sacul gol.
Dar dacă continui să rămâi în mișcare și în acțiune, cumva acțiunea generează acțiune și așa creație și energie și de câte ori faci lucruri de care ți-e foarte frică, cu atât crești și te trezești pe un alt nivel, deși doare, te tragi senzația că se schimbă carnea pe tine. În ultimii 2 ani jumate, numai asta am făcut, ultimii 2 ani. Am fost într-o continuă stare de disconfort. Am făcut în continuu lucruri care mă scoteau din zona de confort. Nu știu cum să-ți explic. Știi când simți în fiecare dimineață că tremură carnea pe tine, că nu știi unde ajungi, că nu știi cu cine mai stai de vorbă, că nu știi ce o să-ți mai spună, că nu știi ce o să-ți promită, că nu știi ce o să se întâmple, că nu știi ce poți să faci. Ok, da, facem asta, sigur, eu n-am mai făcut în viața mea, dar da, facem. Și... Dar ce s-a întâmplat? În ăștia în ultimii 2 ani jumate n-ai mai făcut parte din grupul respectiv. Da. Dar cumva, iată, toată perioada pandemiei și tot storsul ăla de energie și de creativitate prin care am trecut în 14 ani de lucru acolo, m-au format pentru perioada asta care nu se compară deloc. Adică dintr-o cu totul altă zonă, dar uneori ce faci într-o parte te ajută fără să știi să-ți găsești resursele în alte zone. Deci nimic nu e gratis, nimic nu e degeaba. Să zicem așa. Nu e degeaba. Da. Tata îmi spunea chestia asta, citește o carte, ți se va întoarce de 1000 de ori. Și a fost exact așa, n-am citit toate cărțile de pe lume, dar oamenii au senzația că am făcut asta, ceea ce nu e puțin. Adică... S-a întors de 100 de ori. Da, chiar s-a sucit treaba. Așa e. Mi-aduc aminte că făceam un serial, singurul proiect de genul ăsta la care am participat, n-aveam cine știe ce, nu-ți imagina că eram această divă, maladivă, dar... regizorul nostru, Iura Luncașu, mi-a pus o întrebare care m-a lăsat mască. Am întrebat colegii care erau la repetiție, băi, mă duc să aduc apă. Vrea cineva apă? Și oamenii au zis, unii da, alții nu, am venit cu sticlele, le-am adus acolo pentru ca ei să continue să lucreze, că câștigam timp. Și regizorul nostru m-a întrebat un lucru, zice, păi, pe tine nu te-a luat niciodată de cap? Să mor care am înțeles întrebarea. Cum și zic, în ce sens? Ce n-ai luat o raznă așa să ai senzația că ești tu miezul din gogoșă? Păi eu nu cred sau nu știu. Și am colegi care mi-au recunoscut, da mă, pe mine m-a luat. Pe tine te-a luat de cap? Mai ales că erai mititică. Da. Și adică ai fost și mică și mare. Și atunci poți cântări dacă vreodată te-a luat de cap. Nu m-a luat de cap, pentru că nu era despre mine. Mă lua de cap când eram un personaj, da, poate mă lua de cap în mijlocul echipei, pentru că acolo n-am devenit doar personajul principal, dar eram și, nu vreau să spun lider, că sună, dar dădeam tonul. Da, și făceam parte din echipa care crea toată povestea, că trebuia să te încadrezi în ea. Exact. Eram prima cu steagul sus. Mirela spunea hai, eu spuneam cât de sus. Cam asta era raportul. Și acolo, în mijlocul echipei, cu siguranță am avut momente în care le-a fost greu unor colegi să lucreze cu mine, pentru că eram foarte independentă și mi-a luat mult timp să învăț să lucrez în echipă. Și atunci, acolo sigur. Altfel, în viața personală, cu prietenii, nu m-am văzut niciodată acest moț cu fetiță cu moț sau nu. Chiar pot să spun cu mâna pe inimă că am fost modestă dintotdeauna, însă, la nivel subconștient, și abia acum dezgrop toate lucrurile astea, descoper că era ca un avut faptul că eram în atenție. Ok, nu eram eu, era personajul. Da. Dar obțineam de acolo un soi de validare care, cum să zic, se prelungea și pe viața mea personală. Adică îmi luam de acolo aplauze, lumină, atenție și cumva era combustibil și pentru mine cât să-mi dau voie să exist și să spun sunt ok. În momentul în care asta s-a terminat, a fost un zbucium, o bătălie, pentru că, din nou, eu mă vedeam această modestă. N-are nicio legătură modestia cu chestia asta, dar a fost un zbucium foarte puternic de stai un pic, că acum eu tot ce fac eu trebuie să demonstrez în continuare
Că eu nu mai primesc validare de acolo, dar eu de unde mi iau? Eu cine sunt? Hai să văd câte like-uri primesc pe Facebook. Hai să mă arunc în 10 proiecte ca să demonstrez că fac, că am, că... Și m-am trezit din nou într-un haos care arăta diferit, dar era o copie, știi? Măcar pe ăla îl știai. Pe ăla știam. Haosul nou e mult mai complex. Ceva, nu mai știam, 5 proiecte, 10.000 de situații pe care trebuia să le gestionez singură și în același timp tângeam și după aprobare. Înainte era Mirela, față de care eu... Adică... Te raportai. Da, Mirela și publicul. Erau așa, era un triunghi, știi? Da. Cam asta era. S-au dat la o parte cei doi poli. Și acum... Acum cine îmi spune dacă fac bine? Și cine ți-a spus? Nimeni. A trebuit să-mi răspund singură la această întrebare și la ultima întâlnire cu terapeuta mea mi-a spus o chestie care îi povesteam despre o situație în care mi-am dat seama că nu mai vreau să fie doar despre mine, vreau să încep să ajut mai mult pentru că atât de mult în încercarea mea de a mă vindeca, eu și vreau să fac pentru alții, să mă implic mai mult. Complet în afara contextului spune că nu mai ești în centrul atenției și trebuie să faci pace cu asta. Stați puțin, doamnă! Și termina sesiunea și am plecat de acolo. Și acum pui poșeta în brațe după ce vei trezit-o pe altă și dar ce legătură are una cu alta? Că eu, uite, iată, vreau să fac pentru alții. Și am stat seara aia, nu m-am culcat până n-am întors-o pe toate părțile ca să-mi explic. Pentru că am făcut o pauză de la social media încet ca să-mi dau seama cine sunt eu când se oprește gălăgia aia și nu mai venea să fac nimic. Că dacă nu îmi dă like la ăla și nu văd că am aprecieri, dar eu de ce să mai fac? Ia să stau eu liniștită. Și mă plângeam, știi? Și după aia am stat și am analizat că în momentul în care spui că vrei să faci lucruri pentru alții, într-adevăr, e un gest generos și un gând nobil, dar e tot o formă de valorizare prin alții. Adică era tot fuga mea de hai să vadă lumea ce bine fac pentru ea, pentru lume. Eu, da. Și a fost asta așa, ca să închid întrebarea ta cu atenția, că mi se pare că se leagă foarte bine. Da, nu mai sunt în centrul atenției și învăț să fac pace cu asta. Scrii? Da. Ce? Scriu gândurile, în special, și scriu povești. Scriu povești pentru copii, dar și pentru părinți, povești care vin din realitatea mea, din nevoile mele, din copilăria mea, din lucruri pe care le observ la cursurile pe care le făceam cu copii. Acum nu mai fac, că am zis că mi-am luat pauză. Și îmi fac curaj adică am încercat să le public, încă sunt în parcurs, dar ăsta este visul meu cel mai mare, și anume să-mi văd cărțile răsfoite de copii. Cine îți face ilustrații? Încă nu am pe nimeni. Adică am un prieten foarte bun care s-a oferit să facă asta, dar nu știu de ce simt un bloc, adică sunt scrise, sunt făcute, conceptul tot în capul meu. Și nu le vezi? Nu știu, e ca și cum dacă fac pasul ăsta, e ca și cum... Se termină? Se termină cealaltă parte și nu știu, poate nu... Da, înțeleg. Înțeleg. Când se dă premiu pentru întreaga activitate și te gândești că dacă ăștia te dacă nu-l merit. Sau dacă acest premiu înseamnă că chiar cariera mea s-a terminat din moment ce primesc premiu pentru întreaga activitate de până acum și cu activitatea mea de acum încolo, știi, ce fac? Cam pe acolo. Da. Dar îmi plac foarte mult poveștile mele, iată modestia. Că de ce să fii modest în legătură cu ceva ce ai creat? Da, dar am emoții să le dau drumul. Am emoții. Sunt atât de... Sunt foarte profund. Asta și cu penița muiată adânc în inima ta. În inima mea și în lacrimile mele și în bucuria mea și am scris pot să-ți povestesc puțin. Chiar, voiam să rog asta. Una dintre povești este despre felul în care copiii râdeau de mine atunci când eram mică. Că mică am fost tot timpul. Chiar și când eram mică, tot eram mai mică decât alții de statură. Și mă strecau ponei, toate alea mai urâte, nu vreau să le repet, nu vă mai dau putere. Și eu mă întorceam și strigam și eu la ei inițial,
nu se opreau. Până când la un moment dat m-am oprit, m-am uitat la ei și le-am spus, știți ceva? Înălțimea mea e pe undeva pe aici, nu oricine poate să o vadă. Și s-a oprit. Wow! Da, nu știu de unde mi-a venit. Mă mir că s-a oprit. S-a oprit pentru că n-au putut să înțeleagă ce vreau să spun. Știu ce zici. Dar eu atunci m-am legat puțin de puterea pe care eu o am dincolo de înălțime, dincolo de felul în care arăt. Și a rămas chestia asta cu mine toată viața și am pus-o așa într-o poveste despre o fetiță. Îmi doresc ca toți copiii care trec prin chestia asta să aibă, să înțeleagă în primul rând că nu sunt singuri, cu siguranță știu asta, dar să aibă tot de ce să se agațe, de ce să cu ce să de ce se prindă, unde să se identifice. Înțeleg și asta. Vorbeai despre puterea ta interioară. Probabil, atunci când ești foarte tânăr, oamenii n-au încredere în puterea ta interioară, pentru că de obicei tinerii sunt considerați a fi fragili. Așa este. Ori tu numai fragilă n-ai fost. În ciuda sensibilității tale pe care nu o neg, nu mi s-a părut niciodată că ești o fetiță fragilă. Nu. Și nici acum o femeie fragilă. Probabil că nu, dar mi-a luat foarte mult timp să accept asta despre mine. Și să nu mă mai victimizez. Da. Ăsta a fost primul lucru cu care am început. Acum cred că vreo 3-4 ani am început să-mi spun nu sunt o victimă. Pentru că oarecum crescând ca o fetiță fără tată, lumea din jur involuntar, fără să-și dea seama, te tratează cu un alt tip de blândețe, cu un alt tip de încearcă să te mângâiere, da. De care m-am bucurat și sunt recunoscătoare. În același timp m-a poziționat fără să vreau în rolul victimei, pe care ulterior l-am tot jucat pe parcursul vieții. Indiferent de ce s-a întâmplat sau în ce situație am fost, am considerat că alții sunt vinovați, că nu din cauza mea am ajuns acolo. Și poate că aici puțin fragilitatea mea s-a ascuns. Nu s-a ascuns. A prins putere. Adică a devenit mai... Pentru că în momentul în care te poziționezi ca victimă, oamenii se comportă cu tine ca și cu o victimă. De obicei, victimele au tendința de a arăta cu degetul. Da. E din vina ta, e din vina A, e din vina numai din vina mea, nu. Da. Da. Probabil e un mecanism de apărare. Da, e cu siguranță. Și de manipulare. Și ți-a ieșit? Da. Cum să nu? Am manipulat-o pe mama. Pui! Rolul de victimă. Ulterior m-am trezit că făceam asta cu toate relațiile, în toate relațiile mele. Voluntar. Că, săraca de mine, că uite că sunt singură, cred că știi, ți-am zis mai devreme, că singură. Intră în sistem. Doar că acum sunt conștientă și sunt blândă cu mine, încerc să mă iert și să accept că, nu poți să trăiești cu un tipar 30 și mă opresc aici, de ani, și să se schimbe peste noapte. Nu vorbim de manipulări la nivel înalt, mă refer, aș vrea și eu, nu știu, o cană cu apă din camera cealaltă, dar nu. E foarte greu pentru un copil să aibă succes de mic, pentru că mi se pare că fiecare succes pe care Dumnezeu ni-l pune în brațe, Dumnezeu, talentul nostru, norocul, momentul, secunda, alea. Dacă ești prea tânăr, te frânge. Am văzut copii minune, 5 ani, 6 ani, știi, Macaulay Culkin, ăștia, care au ajuns celebri la vârste foarte mici și care s-au pierdut din cauza asta. Nu erau pregătiți pentru sistemul de valori pe care îl aduce succesul. Popularitatea, sigur că ți-o dorești, dar în momentul în care o ai și când trebuie să te uiți în stânga-dreapta când faci orice, că nu poți să tragi-o fără să te judece toată lumea, e complicat. Îți dorești ceva ce nu poți duce. Ai pățit? Da și nu. Cumva pentru mine costumul a funcționat și ca un scut. Pentru că oamenii mă vedeau colorată când ieșeam pe stradă, adică nu e aceeași situație, nu știu, ca pentru tine.
La mine e un pic mai greu până își dau seama oamenii de unde să mă ia sau cine sunt sau... Dar a fost partea cealaltă mai greu de dus și anume că nu poți să mergi oriunde sau Asta să fii văzut spun. în orice ipostază. Nu, sau în orice companie, sau în orice companie, loc. sau în orice loc. Da. Nici nu știi, erau momente în care nu știai unde te duci, că prietenii de pildă spun, mă, hai să mergem. Da. Tu trebuie să întrebi dinainte, unde mergem? Da. Ce se vede? Am Exact. pățit o chestie oribilă odată. Eram cu norocul meu a fost că eram cu cineva care avea foarte mare trecere la stăpânire. Foarte mare trecere. Și beam apă. Și a fost interpretat greșit. Pentru că am ieșit pe terasă. Mare prostie, n-am mai făcut asta. Era pe vremea cu paparații, cu alea care te urmăreau peste tot. Pe mine mă speriau paparații pe vremea mea. Aduc aminte, eram terorizată de paparații, nu știu ce. Că nu făceam nimic. Ziceai că transport cine știe ce cadavru în spate. Că... paparații. Bun. Și am fost chemată și întrebată ce făceam. Și am zis, eram cu Georgel. Și dacă te uiți la poza mare, îl vezi și pe Costel, și pe Ionel, și pe Popica, și pe Ionica, și pe Georgica. Deci nu eram singură și nu făceam nimic. Și așa am scăpat, dar altfel aș fi fost trasă la răspundere pentru asta. Da. N-ai avut grijă unde te-ai dus, în ce combinație te-ai dus și ce făceai. Da. N-am făcut altceva decât să râd. Exact. Am râs și în momentul în care am râs, am închis ochii. Și bineînțeles au luat poza aia și au făcut-o, m-au făcut... Da. Să pară ce trebuie. Da, ce trebuie, a fost frumos. Pe tine nu te puteau acuza de nimic. Tu ai fost acuzată de ceva, că tu Nu. ce l-ați face? Nu. Eu le-am făcut pe toate, stai liniștită. Pe toate. Le-am putut Ai explica trăit o viață ulterior. intensă. Și stai un pic, că nu s-a oprit. Noroc că s-a modificat legislația. Nu mai ai voie să fii hăituit așa ca un animal. Da. Eu nu am ieșit ani de rând în mall, deloc. Pentru că nu știam ce se întâmplă. Mă duc în mall, iartă-mă că vorbesc prea mult despre Te rog. Fii atent. În fața mea, unul la 2 metri. Un paparazzo. Cum le zic eu, paparate. Un paparate cu aparatul foto al telefonului pornit, care făcea poze. Și l-am întrebat exact cum îți spun ție. Chiar așa? Și el mi-a răspuns, da. Și eram cu fimea de mână. Și au publicat poze cu minor, fără blur pe față. E nedrept. Dar tu erai minor, la tine asta era frumusețea. Că măcar fimea era cu măsa. Și putea să o apere cineva. Pe tine cine te-ar fi apărat? Că erai mică. Cât de implicat a fost mama ta în chestia asta? A înțeles tot timpul din interiorul fenomenului ce presiune se pune din exteriorul lui? În momentul în care am început să fac asta, aveam deja 20 de ani. Deci nu eram... Nu erai... Nu eram chiar atât de mică. Bun. Da. Și atunci nu se pune problema. Ai întrebat-o când ai pornit? Pe mama? Da, dar nici nu știam la ce pornesc. Era un alt job care mi se părea foarte interesant. Adică nu eram conștientă în ce mă bag. Nu am înțeles. Mulți ani. Și dacă înțelegeai ce se schimba? Probabil că aș fi fost puțin mai atentă la drepturile mele. Asta cu siguranță. Dar mai mult de atât, știi cum e, cât să mai analizezi și să o întorci pe toate părțile. A fost ce a fost. Acum și depinde de foarte multe situații și alte contexte. Cum ar fi fost așa, dacă aș fi ales așa, dacă aș fi făcut așa. Bun, hai să facem... Nu știu, așa a fost. Hai să ne gândim altfel. Cu mintea ta de acum. Punându-te în trupul tău de atunci, ce drepturi ar fi trebuit să reclami atunci? Dreptul la odihnă, adică dar nici măcar un drept, adică ține de iubire de sine și de limite. Dar astea sunt niște chestii pe care dacă nu le vezi în jur și nu le prinzi din educație, n-ai de unde să le știi. Nu? Și apoi la toate celelalte drepturi care țin de artiștii din România și știm foarte clar despre ce vorbesc. Adică nu sunt prima, nici ultima care își dă drepturile, care își dă imaginea tot pur și simplu, fără nimic. Așa se și numesc. Pentru cei care nu știu, se numesc drepturi de autor, pe scurt DDA, care înseamnă că tu cesionezi, așa se numește în termeni avucățești, toate drepturile tale de imagine unei instituții, indiferent care ea.
pentru ca instituția respectivă să te plătească cumva, eu vă spun ce știu eu acum, ce știe Veru, vă spunea, per operă. Adică, tu ai o rubrică. Câte rubrici ai făcut? 2 lei rubrica, am mulțit cu 4 rubrici că te-ai făcut, 8 lei, la revedere, am strâns până am plecat. Păi da, dar în momentul în care, de pildă, din motive de pandemie, dau un exemplu, tu nu mai poți să scrii la revista respectivă. Nu e ca și când tu n-ai mai vrea. Și banii nu ți mai iei. Și nu poți să prevezi asta. Nu poți, nu. Nu, și sunt foarte, foarte complexe căile legislative, dar it is what it is. It is what it is. It is what it is. Nu voi... Da, ai intrat vreodată în de-astea bocățești? A trebuit vreodată să te... Nu. M-am documentat puțin după ca să înțeleg concret cum stau și care e situația, ca să mă pot relaxa și să dau drumul, dar aia a fost. Și am înțeles doar că, exact cum am spus, trecutul e trecut și de acum, nu știu, trecutul mă definește, dar viitorul mi-l fac singură. Și ce faci? Ce fac? Păi mă odihnesc, merg la terapie. Glumesc, nu. În perioada asta sunt directorul creativ al unui festival dedicat experiențelor în familie. Am avut a 2-a ediție în vara asta la Mogoșoaia. Ne pregătim deja pentru anul viitor. A fost o experiență fantastică, cea mai tare experiență din viața mea. Acolo am reușit să fiu, nu știu, și femeie, și artistă, și copil, toate la un loc, fără să mă simt vinovată pentru niciuna dintre aceste ipostaze. Da, sunt studentă, fac un master în teatru comunitar și terapeutic. Îmi doresc foarte mult să aduc mai mult lumina pe această formă de artă terapeutică în România și îmi place foarte mult. Ce înseamnă artă terapeutică? Ce înseamnă teatru comunitar, de fapt, este o formă de teatru care pune atenția pe spectatori și nu pe actori, în care spectacolul se creează din poveștile oamenilor din comunitate și acestea se transformă într-un spectacol, cum spuneam, iar scopul nu este creația artistică, ci faptul că oamenii își pot vedea povestea dintr-un alt unghi. Adică tu, din spectator, poți să urci pe scenă și să-ți joci povestea alături de alți oameni. Că oamenii nu au curaj să facă Nu au curaj, dar există foarte multe tehnici și jocuri care ajută pe oameni să se relaxeze, să-și accepte povestea, să poată să o spună. E fascinant. Adică eu, ca studentă, sunt una dintre, cum să spun, spectatoare. Da, consumatoare, da. Și efectele sunt fantastice. În ce mediu ai crescut? Cum erați în casă? Știu că vii din Roman. Da, din Roman am crescut. Care a dat niște valori. Da. Sunt mândră romașca încă. Da. Am crescut până la vârsta de 7 ani alături de mama și de tata și de sora mea, care este cu 11 ani mai mare decât mine. Adriana, da. Ce drăguț că știi cum o cheamă, se va bucura. Și am avut primii 7 ani de acasă ca la carte, frumoși, cu verile la bunici, cu sora mai mare care mă răsfăța, cu tata care mă iubea mai mult decât pe bicicleta lui și știm ce înseamnă asta. Da. Da, era un om extraordinar de vesel și bucuros, avea încă 7 frați, am prins verile la bunici în curte, cu ceaune, cu toată nebunia aia. La 6 ani am fost admisă la DEVA, la gimnastică, am stat acolo clasa a 1-a și a 2-a. La DEVA era La DEVA, dur. Da. Bine, eram foarte mici încă, nu pot să spun. Cel mai dur era că ne spălam singure șorțurile și haine, am niște poze, Doamne, cum arătam, zici că eram niște copii singuri, practic. Da, aia a fost ce mai... A fost o militarie și acolo. A fost prima desprindere de cuib. Mi-amintesc că veneau o dată pe lună să ne vadă, că drumul era foarte lung, greu și costisitor. Și atunci făceau cu schimbul părinții. Venea câte unul din Roma, că eram vreo 5-6 fete. Și odată a venit mama și țin că am început să o bat. Eu fiind cel mai docil copil, adică nu era urmă de violență în mine, dar am început să dau în ea
și să țip că n-ai mai fost de 7 luni la mine, cum ai putut să mă lași aici? Și a zis, calmează-te, am fost acum 3 săptămâni, dar pentru mine alea 3 săptămâni s-au simțit ca, da, nu aveam noțiunea timpului. Așa, în perioada asta tata s-a îmbolnăvit, brusc, leucemie, în 3 luni de zile s-a dus. A fost, evident, șocant. Păi cum? Da, în 3 luni. Cum altfel? Și cum și-a dat seama că s-a îmbolnăvit? Că asta e o boală foarte insidioasă. Da, i-a găsit mama nu știu, ca un coș, ceva. Da? Și și-au dat seama că nu se mai vindecă, ceva de genul. Și a mers și a început să fie slăbit. Adică deja era... Tu erai la Deva în perioada Eram la aia. Deva, da. Nu l-am văzut. Eu nu l-am văzut în ipostaza asta, da. L-am văzut o singură dată la spital. M-a dus mama când se știa că deja nu o să mai ducă prea mult și atunci l-am văzut o singură dată în starea asta. O întrebare extrem de dură, dar foarte personală. În momentul în care te gândești la el, îl vezi cum îl știi sau cum l-ai văzut ultima oară? Cum îl știu. Cum îl știu. Din fericire, faptul că am fost departe a fost și bine și rău, fiind un copil atât de mic. Dar nu, îl văd viu, vesel, plin de glume, iubea muzica, viața, tot. Adică, din fericire, da. Cel mai mare regret al meu însă este că nu am nicio fotografie cu el. Noi doi. Singurele fotografii pe care le am cu tatăl meu sunt de la înmormântarea lui. Și asta, uite, e o chestie pe care... Nu vă mai supărați pe părinții voștri că vor să vă facă multe poze. Faceți poze cu cei dragi. Multe. Pentru că sunt extrem de valoroase. Nu-ți dai seama până nu trăiești un dor atât de mare pe care nu ți-l poți alina. Nicicum. E singurul pe care nu mai poți alina. Da. Pentru că asta e irreversibilă. Nu. Mai ce faci. Nu. Și cum s-a schimbat dinamica familiei? Țin minte că după ce s-a întâmplat asta, tu ai renunțat la gimnastică și te-ai întors. Da. A fost decizia ta? Nu. Era mult prea mică să iau genul ăsta de decizie. Aveam 8 ani. Era scump pentru că acolo costa. Iar mama era o persoană demnă și mândră și deși s-a oferit unii să suporte, să susțină, mama nu a vrut să accepte. Și cred că ăla a fost momentul în care am dat afară toată frustrarea de copil pe care nu putea să o exprime pentru pierderea tatălui și țin minte că m-a sunat și mi-a spus că vii acasă și am făcut o criză fantastică încât doamnele de la cămin nu m-au lăsat să mă mai duc în cameră. În seara aia m-au lăsat să dorm cu ele acolo. A fost atât de puternic șocul, adică iubeam, era greu, dar iubeam să fac gimnastică. Plus că fix cu 2 săptămâni înainte să se întâmple asta, venise domnul Belu și ne observase în sală și mi-a spus tu slăbești 2 kilograme și începi să te antrenezi cu fetele de la lotul mare. Da. Asta e poveste reală. Și nu i-ai spus, mă uitai, mi-a venit Octavian Belu și m-a văzut. Nu avea. Și nu numai. Și antrenorul meu, tot țin minte că a venit sora mea să mă ia și eram la trecerea de pietoni și ne-am intersectat cu antrenorul meu de atunci. O țin minte pe sora mea cum... Ai, Doamne, cum s-a uitat la mine. Adică am simțit și eu încărcătura și mai târziu, foarte interesant a fost că eram la un... complet irelevant, dar mă rog, era un campionat european de gimnastică, aveam spectacol, cred că în Stuttgart sau nu mai știu unde. Wow. Și ne-am întâlnit cu antrenorii de la Deva și nu știu cine, cred că un coleg, cineva le-a povestit povestea și a spus că da, țin minte. Că țineau minte, ceea ce pentru mine a fost... Deci erau și domnul Belu și Nu, domnul Belu nu avea cum să mă țină minte, pentru că dânsul m-a văzut doar o dată, nu, ceilalți antrenori. Și eu aș fi sperat, dar nu cred că am avut un impact atât de mare. Eram doar, da. Îți dai seama că nu știu cum eram eu, erau multe alte fetițe pe care ei le-au selectat în momentul ăla. Da, dar domnul Belu are un flair. Da. Întorcându-ne, s-a schimbat dinamica familiei. Da. Tu ai venit acasă și ai găsit o realitate pe care o știai, dar nu știai. Nu mai știam nimic. Plus că lipsa un pilon foarte important. Plus că după
3 luni de la moartea tatălui a plecat și sora mea de acasă, care făcuse 18 ani. Și și-a luat zborul. Și s-a dus în viața ei. Adică a fost un an... Să nu ni-l amintim, nu alta. Da, foarte târziu le-am pus cap la cap și mi-am dat seama că în aceeași perioadă s-au întâmplat toate chestiile astea. Și da, m-am întors la o mamă în suferință profundă. Era o femeie de 44 de ani care s-a trezit singură, cu un copil de crescut, mic. Și nimic n-a mai fost la fel. Cum te-ai înțeles cu mama ta după? Mama a fost centrul universului. Îți dai seama că toată energia mea vibra în jurul ei. Și a fost ok cât poate să fie între un copil plin de viață care nu înțelege cu adevărat ce s-a întâmplat și care vrea tot timpul mai mult și o mamă care își poartă durerea și suferința. Și care și material poate în niște mama limite. Lucra la o croitorie. Era confecționer. Da. În 3 schimburi, 2 schimburi. Adică eu... Tu stăteai singură în casă? Da. Și nu ți-era frică noaptea? Găseam refugiu în televizor, că era deja, adică, na. Venea la 11-12, adică de la schimbul 2, venea la 11-12. Era mai greu cu disciplina. La asta mă gândeam, la disciplină și la școală, adică cine îți verifica temele? A fost o perioadă după ce m-am întors de la Deva, mama și-a luat liber o lună să stea cu mine, să revin cu materia, după care am început să fiu un elev foarte conștiincios, dar îmi era într-adevăr greu să-mi fac temele singură, pentru că preferam să stau afară cu copiii. Păi nu-i logic. Până cât mai târziu. Dar până la urmă, nu știu, aveam așa un soi de respect și de frică față de ea, încât în ultimele 10-15 minute rezolvam tot. Și am mers foarte bine cu școala până în clasa 8-a, când am dat-o de gard, ca să zic direct. De ce? Adică din cea mai bună din clasă și olimpică la religie. Bine, n-am trecut de județene, dar eram și la română, da. Adică studiam destul de mult, nu știu, acolo a început perioada de adolescență, răzvrătirea și am pedepsit-o pe mama, din păcate, îmi pare rău mama, că era singura în care puteam să... Îți amintești cum ai pedepsit-o și nu-ți place acum? O, da. Primul rând cu școala. Asta a fost cred că cel mai mare rău pe care am putut să-l fac, și anume că nu mai învățam, am luat la capacitate o notă, nu mă mai recunoștea nimeni din școală, nu mai știau cine-i copilul ăsta. Și am intrat la un liceu care nici mai există acum, Grup Școlar Industrial Construcții de Mașini. Ce treabă! Era la ieșirea din oraș, mi-era foarte greu să mă duc, nu mă stimula cu nimic. Și anii de liceu au fost foarte grei pentru mama. Foarte, foarte grei. Am ajuns până în clasa a 12-a, păcălindu-i pe profesori. Adică manipulare, uite, iată, unde îmi foloseam manipularea și carisma și mă duceam, ha, hi, drăguț. Nu mă duceam, după care învățam repede înainte de examene, treceau, adică mă treceau să scape de gura mea, pentru că în momentul în care învățam eram ok, eram capabilă. Și până când proful de fizică s-a prins. Ce fac eu? Domnul de fizică era spaima liceului, fusese și dirigintele surorii mele. Și s-a prins ce fac. Eu la fizică n-am fost niciodată vreo zână. Dar reușeam cumva să mă fofilez, ăsta e cuvântul, să mă fofilez. Și în clasa 12-a, înainte de examen, înainte de încheierea anului, haideți să dau examen, nu te primesc. Vă rog, dar să dau. Nu. Nu, n-ai ce să cauți, ai prea multe absențe. Nu-ți închei media. Fai. Tu îți dai seama, după ce mi-a mers 4 ani așa, cum a fost momentul ăla, nu puteam să concep. Nu. Ca să înțelegeți, dacă nu-ți închide un profesor media în clasa 12, nu intri în BAC.
Nu intri în PAC, nu te duci la facultate, nu te duci la facultate. S-a terminat tot viitorul tău, tot ce ți-ai proiectat tu. Ei bine, am trăit chestia asta. Nu mi-a încheiat media. Nu te cred. Ba da. Nu mi-a încheiat media și am trăit... Păi stai că n-ai intrat în BAC. N-am intrat în BAC în prima tură. Și te-ai dus în toamnă. Da. N-am intrat în prima tură alături de toți prietenii mei, de toți colegii mei. Asta era toată chestia. Mama distrusă, dar în același timp a fost, cred că, și momentul în care s-a trezit și ea și-a dat seama că trebuie să fiu alături de copilul meu acum. Și s-a poziționat de partea mea și a zis, ok, asta e. Nu, adică a fost prima dată când am simțit, adică a devenit și ea brusc rațională și a înțeles că nu e sfârșitul lumii, ești destul de capabilă să te pui pe picioare, să înveți, da. Dar a fost o rușine, dar cu care am învățat să trăiesc, pe care am învățat să mi-o asum și am studiat toată vara, am luat... Ți-era rușine pentru că se uitau oamenii ciudat la tine sau te uitai tu ciudat la tine? Mă uitam, nu, sincer, în momentul ăla mi-era rușine de oameni. Că nu, când ești atât de tânăr, nu ești atât de conștient de sine. E mai mult percepția celorlalți care te face să... Și a fost crunt. M-a găsit mama, deci nu, eram gata să nu mai voiam să mai exist. Păi da, dar gândește-te că în momentul în care s-a întâmplat să intre în echipa câștigătoare, toate frustrările alea și toată rușinea aia, nu numai că s-au topit. Tu ai văzut cum se întâmplă când decongelezi repede ceva? Nu. Nu e ce trebuie. Dacă decongelezi forțat, ceva acolo se întâmplă. Tu din congelarea aia, dintr-o dată, a explodat. În mod normal asta se întâmplă pe etape, te pregătești, ai timp să stai, să bovești asupra fiecărei trăiri pe care o ai, ca să te pregătești pentru următoarea. La tine a fost puf. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Da. A fost... îi mulțumesc domnului profesor de fizică acum pentru această întâmplare, pentru că dacă m-ar fi lăsat să scap și de data asta, probabil că nu aș fi înțeles pe termen lung puterea și importanța disciplinei despre care iată vorbeam la început. Adică a fost un episod negru, dar care... Era necesar, pentru că, din păcate, mama nu avea puterea să-mi dea, să mă zguduie atât de tare. Nu avea cine să mă oprească din drumul tău. Da, și fix cum ai spus tu, ai punctat foarte bine, pentru că fix asta am simțit. Că toate proiecțiile pe care eu voiam să vin la București, să dau la teatru, adică vedeam viața mea într-un fel, voiam să vin să mă angajez la casa de copii la care a lucrat și sora mea, adică totul planul era făcut. Dar eu am uitat că pentru execuție trebuia să mai respect niște pași. Și da, nu mai știu ce zic. Important e că ai învățat disciplina, ceea ce mi se pare absolut crucial. Da. Că spuneai că vorbeam la început, eu am vorbit tot timpul despre asta și în capul meu vorbesc într-una despre asta, pentru că fac meseria asta din 94 și din 94 mie nu mi s-a întâmplat decât o zi să lipsesc după ce mă dusesem la serviciu și m-a luat cu ambulanța de acolo. Altfel mie nu mi s-a întâmplat vreodată să lipsesc. Ori asta ține de disciplină, de fier și diferent ce se întâmplă să te pui și pe tine pe acolo, dar să știi că odată ce ți-ai făcut treaba, redevii tu. Într-un fel. Eu așa o simt și poate că greșesc. Mi se pare că odată ce am ieșit de acolo și treaba a ieșit bine, eu pot să fiu cu mine și să mă duc cu prietenii și să-mi spăl rufele și să fac viața normală. Bă, am făcut ce trebuia să fac? Da. Splendid. Acum facem și ce vrem noi să facem. Altminteri, cred că m-aș pedepsi cumplit. Da, și e o mentalitate de câștigător și de om de succes, într-adevăr. Dar vine și cu un preț. Vine cu un preț, vine cu o presiune extraordinară pe care consider eu acum e ok din când în când să o pui deoparte. Da,
Dar atunci când trăiești cu presiune constantă, ea devine o obișnuință și când ea dispare, ai senzația că te disipi. Exact. Și tu ai trăit asta. Da, eu trăiesc acum asta. Deci fix în acest moment trec printr-o fază în care mi-am dat seama că toată dorința de a face totul cum trebuie îți trezește, îți ține viața într-un soi de haos, chiar dacă e organizat. De un haos, pentru că în fiecare zi trebuie să te adaptezi la un alt mediu, alți invitați, în cazul tău, alte situații. Și ăsta e un continuu haos, continuu pregătire, continuu gânduri și automat nevoia de validare, nevoia de uite-mă cine sunt, ce fac, cum cine pot. Ar putea să facă asta? Un partener de viață. Serios. O să scriu la... Tu ești o tânără femeie dezirabilă, de succes, inteligentă. Mulțumesc. Și altruistă. Mulțumesc. Ce l-ar împiedica pe făt frumos să vină cataclop pe calul lui alb? Nu știu, să-l întrebăm. Acum, dacă nu te grăbești, vezi că îl întreb eu. Te rog. Nici nu știu dacă mai am loc de calul lui în garaj. Adică în garaj suntem noi două acum. Da. Deci dacă mai intra domnul cu calul. Eu cred tocmai de asta e important să știm uneori să facem loc. Apropo de ce spuneai tu mai devreme. Am început să-mi dau voie, nu știu dacă e bine, că nu știu dacă... Nu știu. Niciodată nu știm Nu știu dacă e bine, dar am simțit nevoia să fac un pas în spate și să mă uit la mine, la cine sunt și după ce las toate lucrurile astea la o parte. Păi și de ce nu te gândești la o viață personală care să umple tot și care să te facă pe tine, să te poziționezi tu față de tine într-un alt fel? Da, dar eu sunt cu drăgosteala și cu dar eu cred în dragoste, în iubire, abia aștept să trăiesc o poveste extraordinară pe care sunt convinsă că o voi trăi. Doar că în starea în care sunt acum, aș aștepta această situație sau aștept că, hai să fim onești, toți visăm la asta, oricât ne prefacem că nu. Da. Visez la chestia asta dintr-un loc greșit, din poziția de victimă, care așteaptă un salvator. Eu am nevoie să știu, eu n-am nevoie să ies din zona de muncă, productivitate, etc. și să pun în zona de familie, să transform și asta într-o performanță. Nu mai vreau să performez și dacă non-stop. Ești așa și nu poți altfel, te-ai gândit vreodată? Asta descoper, dar măcar voi ști. Măcar voi ști și nu voi tânji spre libertate, știi? Pentru că fiecare dintre noi are două greutăți. Nevoia de responsabilizare, da? De muncă, de bani, că trebuie să trăim, și nevoia de libertate. Da. Și la mine, în ultima perioadă, eu le-am pus în conflict, da? S-au bătut astea două. Dar nu mai vreau să fac nimic, că vreau să fiu liber. Dar nu, că trebuie să fac, că trebuie să... Și după care am înțeles, stai un pic, mă uitam eu așa la ele în capul meu, dar de ce trebuie să vă bateți, să vă dați palme? Că puteți să mergeți amândouă, că nu, amândouă sunt valori foarte importante de care fiecare om are nevoie și pot merge împreună. Na, echilibru, e atât de simplu, dar mă iertați, am făcut o poveste. Pot, dar nu vor să trăiască împreună. Trebuie să le antrenezi. Și atunci începi să faci lucruri diferit. Mi-am dat seama că în fiecare zi mă duc pe același drum la școală, da? De exemplu, când la școală mă duc cel mai des acum sau la birou. Și eram plictisită că merg pe același drum, mă opresc la aceeași cafenea și am zis nu. Și am început să caut străduțe diferite. Am început să caut o cafenea diferită. Și mi-e greu, Teo. Și de ce mi-e greu azi. De ce? Ca să-ți antrenezi creierul să poată rezista la schimbări și să poată să vadă și alte perspective. Pentru că noi suntem foarte simpli, foarte complexi. Dar noi vedem atât și am senzația că dacă ies din bula asta și dacă nu mai sunt fetița Zuli sau dacă nu mai sunt Vero Căliman care nu știu ce face, nu mai sunt nimeni și nu mai sunt nimic. Și e foarte dureros. Ce faci la birou? Ce fac la birou? Lucrez pentru festival.
Și în rest spuneai că... Eu am auzit că faci un podcast. Da, fac voluntariat, cum s-ar spune. Iată că fac și pentru alții. Așa cum ți-ai și dorit. Poftim? Cum ți-ai și dorit de altfel. Da. Pentru primul centru social de psihoterapie din România vorbesc cu diversi oameni. Unde? Chiar în sediul Centrului Social de Psihoterapie. Acest centru oferă ședințe de terapie gratuite pentru persoanele care nu-și permit. Și atunci discut cu personalități care au trecut prin acest proces despre importanța terapiei. Și de ce nu faci psihologie? Să știi că am făcut un an de psihologie când m-am mutat în București și nu știam că pot să dau la teatru, că pot. Adică e cealaltă pasiune a mea. Dar vreau să dau la regie următorul pas. Cum e să renunți la un proiect pe care ți l-ai dorit foarte mult? Cum e psihologia? În momentul în care renunți la ceva ce tu ai fi dorit să faci, eu sunt atât de dezamăgită de mine și atât de furioasă, încât ori nu pot să diluez cu asta deloc, ori continui să fac. Indiferent. Știi? Când sunt pusă în fața unei situații de genul, trebuie să renunț la asta. Nu se poate. Eu nu renunț în genul ăla de câine care te mușcă și nu poate să deschidă fălcile. Obișnuiam să fiu așa. Adică de-aia am și stat atât de mult în diverse situații. Dar acum am învățat să fac un pas în spate și să respir și să mă gândesc că totul se întâmplă în favoarea mea, indiferent că pare bun sau pe moment pare mai puțin bun. Și să continui să-mi îndrept atenția spre instinctul meu, să analizez mediul, să găsesc o cale să le echilibrez și să reușesc să merg înainte fără să fi obținut acadica pe care mi-o doream foarte tare. Și mi s-a întâmplat recent o situație de genul ăsta. Adică în ultimul an permanent, facem asta, primesc telefoane, mi se propun tot felul de proiecte care îmi fac inima să vibreze, știi? Zic, să fii atentă că foarte mult se țin de cuvânt. Da, ce fain, asta vreau, e wow, am atins norii. Și după un timp, nu doar că nu se întâmplă, e rău, adică cu respingere profundă și ulterior proiectul s-a întâmplat în niște... Dar uitându-mă, nu doream aia cu adevărat. Era doar un moment de nevoie de a mă agăța de situația aia și cumva lasă că o să înțelegi de ce. Tu continuă să te trezești, să te speli, să muncești, să faci cu bucurie, să faci cu emoție, să faci cu adevăr și mai lasă și în voia universului sau a Domnului sau a ce crezi tu, pentru că în momentul în care ești atât de încrâncenat și controlul ăla te face să transmiți energia asta de disperat. Și atunci, fără să-ți dai seama, unele lucruri nici se mai întâmplă. S-au spus lucruri nasoale despre tine pe care te-au atins, pardon? Nu neapărat, sau nu, din câte știu. Știu că se spun lucruri. Adică știu că se spun tot felul de povești despre cine sunt, cum sunt și mă doare degeaba. Că nu sunt această sfântă, neafectată de nimic. Dar aștept să vină un moment în care să nu mai pese atât de tare de ce crede lumea. Că altfel, nu încerci să demonstrezi diferit? Nici să demonstrez. Nu mai vreau. Nu mai vreau să mai fiu, să mă mai leg singură de direcția asta de a demonstra. Nu. Care sunt oamenii potriviți pentru mine și pentru sufletul meu vor vedea dincolo de ce spun unii și alții. Pentru că altfel, dacă tu crezi aia fără să vii să mă întrebi, fără să vii să-ți dorești să mă cunoști, să vezi ce se întâmplă, cine sunt cu adevărat, înseamnă că nici eu nu vreau să am treabă cu tine. Și da, asta înseamnă mai puține proiecte, asta înseamnă că sunt multe lucruri care se blochează pe drum și sunt foarte conștientă de asta. Se blochează ele sau sunt blocate? Sunt blocate din diverse canale. Știu.
Da, încerc să înțeleg ce spui, dar mi-e foarte greu să cred că un drum pe care tu ți l-ai croit și care știi foarte bine că va merge, poate fi blocat din exterior. Păi, iată că acum ne întoarcem la ce vorbeam mai devreme și probabil că m-am exprimat greșit. Nu sunt blocate, sunt redirecționate. Exact ce spuneam, că nu se întâmplă niște proiecte. Ok, mulțumesc frumos. Tu poate ai crezut că te salvezi pe tine sau că îți protejezi tu. Și mie pe moment poate că mi se pare că mi-ai făcut un rău. Dar de fapt m-ai repoziționat spre direcția pe care eu trebuie să mă duc. Pentru că e clar că eu, dacă... Întrebată fiind de ce te-ai extras din mediul care te-a consacrat, presupun că a trebuit să dai 100 de răspunsuri. Că nu poți să-ți dai de 15 ori același răspuns. Ba da, am putut. Am dat de 15 ori același răspuns. Și ce ai zis? Pentru că toate lucrurile, toate situațiile se termină la un moment dat și nu mai contează cum, unde, de ce, cine. Important e că e gata. Și toate relațiile, adică nimic nu e sigur în viața asta. De obicei, când se termină o relație, una dintre părți ar vrea să revină la vechiul statut. Și uite, ca în orice căsnicie, de pildă. El, să zicem, pleacă de acasă și după aia se întoarce sau ea își dorește să-l ierte pe el pentru ce a făcut, pentru faptul că poate a călcat strâmb, iarăși ipotetic. Și se încearcă o mermelizare a situației, astfel încât să iasă bine, trecem peste. Nu s-a... Nu. Nu. Eu cred că în momentul în care faci tot ce ține de tine, în momentul în care ești acolo și lucrurile nu se mai așează, pentru mine e foarte clar că nu mai am de ce să mă uit în urmă. Așa ești de obicei sau așa ești în cazul ăsta? Așa specific? sunt de obicei. Adică voi sta foarte mult și voi face tot ce ține de mine ca să... în limitele mele, evident. Dar dacă nu se ajunge la... Dar vorbești, adică spui ce nu-ți convine. Da. Prietene, mă calci pe bombeu. Da. Da, dar dacă am hotărât că e gata, e gata. Nu crezi în cea de-a doua șansă? Ba da. Dar nu la nivelul ăsta mare, așa cum se explică. Adică eu cred și în a doua, și în a treia, și în a patra, și în a cincea, și în a șasea, atâta timp cât suntem în același cerc. Da. Și tragem la aceeași căruță, hai ca să zicem așa. Da? Dacă suntem acolo și e clar, suntem aliniați, că tragem în aceeași direcție și că interesele noastre se aliniază, șanse fără număr și o să... Dar în momentul în care interesele nu mai avem același scop comun, deci nu, e doar o încercare de... Plus că eu trebuie să-mi construiesc trenul meu. Mi-e foarte clar. Pentru că până acum m-am urcat în trenurile altora și am ajuns locomotivă în toate. Disciplină, muncă, intenție, energie, creativitate și frustrări, și că nu sunt om ușor de dus, adică nu e ca și cum... Și pentru ceilalți e greu să lucreze cu mine uneori. Și am ajuns, da, un fel de locomotivă pentru multe proiecte, situații în care, da, trenurile altora. Acum sunt curioasă dacă pot să construiesc și trenul meu. Și nu mă refer neapărat pe profesional sau pe personal sau pe, da, efectiv un tren pe care să-l simt că e al meu și că eu fac regulile și că eu trag frâna dacă vreau să trag frâna și că nu credeam că am uneltele necesare. Nu credeam că știu să folosesc șurubul. Cu cât experimentez mai mult și cu cât ies mai mult din zona mea de confort, descoper că, da, pot să țin și o șurubelniță. Încă nu am tot setul de skill-uri necesare, dar am înțeles că e nevoie de timp și de practică și de acțiune. Stai să te vezi într-o relație de cuplu să vezi frumusețe. Presupun că ai fost în niște relații. Sigur. Și cum a rezistat cineva lângă tine cu ritmul tău?
Păi a rezistat pentru că era mult timp plecată de acasă. Și atunci lua vacanță de la intensitate. Nu, am avut relații foarte frumoase cu oameni extraordinari, dar cu care la fel. Adică când s-a tras linie și ne-am dat seama că nu mai tragem în aceeași direcție și atunci ne-am luat la revedere. Deci tu vrei să spui mie că există relații care se termină amiabil la o masă Da. și la o cană cu vin, vorba cântecului? Da. Și chiar suntem amici. Oh my God! Dar nu ne vorbim, nu ne scriem, nu, Doamne, nu, dar cu drag mă gândesc la el sau dacă am nevoie de ceva sau... Da. Ok, fără no hard feelings? Nu, absolut deloc. Ok. Da, pentru că am înțeles și partea mea, am analizat și partea mea de vină și nu pot să dau vina doar pe el că n-a funcționat. Adică... Și ai învățat din relațiile trecute astfel încât să poți data viitoare să nu mai faci aceeași... Vom vedea că știi cum, deci când stai în biserică toți suntem sfinți, dar când ieșim în lumea reală o să văd. Voi vedea când va veni următoarea relație dacă am învățat cu adevărat. să faci aceeași prostie de 2 ori într-o relație personală? Normal. Păi vezi. Păi da. Asta zic. Că dacă ai făcut de 2 ori, dacă o faci de 3, trebuie să stai să le analizezi bine. Că mai sunt mașini de cusut. Aceeași tâmpenie de vine să-mi sparg ochelarii. Păi cred că trebuie să privim cu mai... Asta e primul lucru pe care l-am înțeles. Cu mai mare atenție începutul. Că de acolo se vede tot. Că eu dacă am stat și mi-am analizat așa toate relațiile, eu am observat de la început și fix alea au fost motivele pentru care ne-am despărțit în final. Păi, da, la început ești și îndrăgostit și orbit de ce vezi. Ești și de îndrăgostit sau e frica de singurătate? Și combination of the complexation. Da. Și mai e o chestie, dacă să remarci asta, motivele care vă aduc împreună sunt motivele care vă despart. Că el își dorește o femeie independentă. Bun, de acord. Peste câțiva ani te trezești că așa faci tu, tot timpul ce vrei tu. Păi nu de-aia mai luat? Da. Eu descoper la el că, de exemplu, cântă minunat. Peste 2 ani, o ții într-un cântat, că plânge ăsta micu. Te-l trezești din somn. Păi nu de asta mai luat? Nu cumva începuturile sunt cele care te fraieresc? Că tu le consideri relevante. Da, dacă nu ești atent. Adică da, pot să te fraierească până într-un anumit punct al vieții. Dar după aia te cam fraierești singur. Părerea mea. Din nou, eu vorbesc din afară, dar eu din afară. Practic înăuntru, că am fost și înăuntru și afară, deci că vorbesc în continuare despre mașina de cusut sanda. Cred că și renunțatul la propriile orgolii la un moment dat ajută. Că noi avem fixurile noastre. Toți. Da, la un moment dat trebuie să mai dăm înapoi. Ca normal. Să meargă treaba, să fie bine, să nu fie rău. Iubirea este iubirea, dincolo de iubire. Da. Relația este un dans al compromisurilor, din punctul meu de vedere. Dar e una ce trebuie să observ la început, ce am învățat eu și sper că mi-a intrat bine în așa, este disponibilitatea emoțională și deschiderea cu care acel om imperfect este dispus să vină spre tine și să-ți întâlnească și ție imperfecțiunile. Pentru că acolo disponibilitatea emoțională e nouă. Mi-a mai spus-o cineva. Da, e nouă și așa, dar ca să... E cam din cărți, dar o înțeleg. E din cărți și aveam aceeași reacție ca tine până când am văzut cazuri concrete. Până când am început să analizez relația pe care o are sora mea cu soțul ei, până când am început să analizez relația pe care are o prietenă foarte bună cu un bărbat care a intrat recent în viața ei și am văzut cum se pot discuta anumite situații fără să se ajungă la tensiune și chiar dacă se ajunge la tensiune, cum se desfac după aia și cum se discută. Și e reală. Adică altfel vine un om spre tine educat care știe să-ți spună că l-a deranjat ceva într-un mod constructiv și nu făcându-ți un reproș. Da. Păi, este... Și asta înseamnă, cred eu, să ai răbdarea necesară, da? Să îi spunem disponibilitate emoțională, să ai răbdarea necesară, să-l faci pe omul ăla să înțeleagă
ce se întâmplă cu tine fără să-i dai în cap în proces. Da, ca să zic așa. Da, ai dreptate. Dar acum, tu într-adevăr, cred că suferi de indisponibilitate emoțională de asta. Eu sper că nu. Acum? Da? Păi nu vorbeam despre tănărul căruia îi deschid ușa de la intrare și se intre cu cal cu tot și ai zis, nu, că nu. Am zis că ba da, nu, m-ai înțeles greșit. Nu, ai zis că să și cum vină. e? Cum îl vezi? Că eu pe al meu îl văd. Da? Spune tu prima. Odată trebuie să râdem împreună, că altfel e ceva rău. Nu merge, că zici că ești lângă o cutie de televizor. A doua șmecherie, trebuie să fim rezonabili, adică să mă facă să fiu rezonabilă, să nu mă scoată din minți începând să urle, pentru că eu nu urlu, decât extrem de rar și când chiar mi-am pierdut mințile și atunci du-te că și se termină. Adică, în momentul ăla, chiar dacă relația continuă, în mine s-a rupt ceva. M-ai adus în situația de a urla, înseamnă că m-am degradat eu față de mine. Mă simt prost. Da, înțeleg. Deci rezonabilitate, umor și în rest poate să arate cum vrea mușchiul. Eu n-am nicio treabă cu arătatul. Că am prestat și bărbat superb și la ce mi-a folosit și mai bine așa. Altă cum e? Este foarte pasionat, în primul rând. Are o pasiune pentru viață sau pentru ce face, adică... Da, să nu fie amorf. Da, are un drive foarte, foarte concret. Este funny, bun și blând. Vezi? Vrem același lucru. Da. Deci e clar, ne păruim pe același bărbat, că cred că unul pe lumea asta. Hai să ieșim pe stradă. să facem scissors, să facem piatră foarte hârtie. O să trebuiască să mă înveți jocul ăsta, nu l-am înțeles niciodată. Vrei să te înveți acum? Trebuie să fie foarte repede, pentru că nu știu care pe care bate. Știu că piatra sparge foarfeca taie hârtia. Și hârtia îmbracă piatra. Păi, bun, și o ținem așa. Da. Adică, și sunt mulți care îmi fac chestia asta și eu nu știu ce să fac. Păi, dacă ai foarfecă și celălalt are hârtie, câștigat. Trebuie să gândești repede. Nu chiar. Da. Da, trebuie să gândești repede, pentru că altfel nu... Mi-a luat și mie mult timp până m-am prins, dar am fost forțată de împrejurări. A trebuit să învăț că era jobul meu. Cânti în continuare? Te-ai gândit Nu. să cânti? Mie îmi plăcea tare mult. Mulțumesc. Și am înregistrat imnul festivalului și a început lumea că dar n-ai spus că nu mai vrei să fii copil, că... Asta e vocea de la natură. Liniștiți-vă, am cântat un cântec și asta este vocea mea, nu înseamnă nimic altceva. Altfel, am avut tot felul de propuneri, sincer, foarte multe, da. Dar, nu știu, din loialitate pentru ce am făcut înainte, am simțit că nu. Dar tu tot în zona asta vrei să te duci, scrii în povești, poate la un moment dat îți trece prin cap să le și înregistrezi și vocea ta e tot aia, că asta e de la Dumnezeu, nu e ca și când ar avea cineva vreun drept asupra ei în afară de el. Practic tot acolo o să te duci. Da, că vocea te ajută, fizicul te ajută, nu e ca și când ai avea 2,08 metri și să apari fetița Zurli, nu e, sau fetița whatever. Da, nu, intenționez să mă folosesc de vocea mea în continuare, pentru că e clar unul dintre aturile. Sunt conștientă de asta. Mă refeream strict în ideea de, nu știu, produs muzical pachetat în felul ăla. Deci trebuie să-ți povestesc ceva. Chiar mă gândeam că o să vorbesc cu tine despre pasiune, dragoste, amor, ghebos și zic, bun, dar cum fac eu dacă are vocea pe care eu o știu? Singura de altminte, că noi nu ne cunoștem. Nu, da, n-am vorbit niciodată așa. Stai seama ce era în capul meu, zic. Eu s-o întreb despre relații, despre alea. Și dacă ea răspunde așa, o să pară ușor pe două încolo treaba. Ciudat-o, complicat-o. Da, nu. Dar, într-adevăr, acum că stătui de vorbă cu tine și îmi dădui eu seama cum vine de se îmbucă, ești o femeie, cum spuneam și la început, știi? Cu tot felul de profunzimele ei și cu întrebările ei și cu tragediile ei față de sine și pe care încearcă să le mascheze față de cei din jur, ceea ce mi se pare decența. Așa aș defini decența. Nu zice nimeni să nu fii indecent tu cu tine și să-ți administrezi pumnul în ochi, dar să nu te vadă mare lume. Tu, în afară de terapeuta ta,
Cui te confesezi? Prietenilor mei, surorii mele, mamei și scot mult în scris. Mult. Deci când citim ce ai scris? Că tot mi-ai zis că le fac, că să vezi, că n-am ilustrație, că una ca alta. Dar când se întâmplă? Pentru că mi-ai deschis multe căi ale vieții tale, cărora nu le-ai dat un deadline, nu le-ai dat un... Da. Că o să vedem. Da. Ce o să vedem când o să vedem? În curând. Nu vreau să fac promisiuni, nici să mă arunc deadline-uri, pentru că după aia, cunoscându-mă, voi alerga să le îndeplinesc. Vor ieși cu siguranță la momentul potrivit, când voi fi eu complet aliniată cu... Știu că pentru niște oameni care fac performanță poate părea eschivare sau lene sau nu, dar m-am convins. Nu lene. Nu sunt nici leneșă, nici... Nu. Nu mi-e frică de muncă, îmi place munca, mi-am dovedit-o mie, în primul rând, 100%. Doar că e ceva care nu face scânteie în mine. Da. Și până când nu simt că am rezolvat scânteia, probabil că voi ieși de aici și mi se va aprinde scânteia și mă voi apuca sau voi uita de ea și mă voi apuca de treabă, pur și simplu. Dar acum zic că asta e scuza. Când spui voi ieși de aici, la care aici te gândești? Nu mai refer la acest spațiu vast al internalizării. Deci ești într-un spațiu al internalizării. Da. Why? Sunt pentru că am fost atât de mult pentru public, am pus atât de mult din mine în serviciul entertainment-ului, încât a rămas foarte gol acolo în mine. Adică nu... Știi ce ți-ar spune oricine altcineva în afară de mine care nu spun? Da, a meritat. Au fost niște ani. Da, cu siguranță. Financiar vorbind. Nu. Și care e relația ta cu banii acum? Relația mea cu banii acum este una mult mai bună. Da, am învățat să avem grijă unii de alții și să ne înmulțim unii pe alții și să punem, să valorizăm mai bine munca. Negociezi singură pentru tine însăți? Da. Nu e complicat? Foarte. De ce oribil. Oribil. De ce n-ai apelat la un agent care cu asta se ocupă? Pentru că un agent nu știe cum să mă vândă pe mine în acest moment. Pentru că exact cum mi-ai spus și tu, fix după ce ne-am întâlnit, că sunt între lumi. Adică pe mine un brand, un proiect, nu știe de unde să mă ia și sunt foarte conștientă de asta. Pentru că sunt sunt această femeie care, iată, zice că o să scrie sau o să facă sau nu știu ce, dar sunt directorul creativ al unui festival, am regizat niște spectacole, am scris niște spectacole pentru copii, că am și făcut lucruri care s-au și concretizat acum, nu creadă lumea că vorbesc din bază, mi-am făcut multe, foarte multe și tocmai de-aia acum sunt în pauză. Dar concret nu poți să spui, asta e nișa ta. Da. Asta e nișa mea. Prezint evenimente cu mare drag, adică dar evenimente sunt în general multe. Sau în special evenimentul pentru copii? În special evenimente pentru familii. Da, că acolo... Găsești și. Găsesc și, da. Și eu știu cum să explic omului ce fac, dar cineva pentru care toată treaba asta e un business, nu. Și am încercat. Dar nu se leagă. Da. Pentru că, din nou, revin la scânteia aia, să mă hotărăsc eu pe ce, sau să mă hotărăsc că nu trebuie să mă încadrez în nicio nișă, că sunt foarte bine așa cum sunt, să nu mai încerc să mă fac mai mică și să-i dau cu totul înainte pe toate direcțiile, că e clar că îmi place și pot să le fac pe toate. Cât din mama ta vei lua ca exemplu pentru momentul în care vei fi mamă tu? Iartă-mă, n-am înțeles. Mama ta o să-ți fie exemplu, crezi, în relația dintre tine și fiul/fiica ta?
o să-mi fie exemplu din foarte multe puncte de vedere și lecție din alte puncte de vedere. Unde lecție? Lecție pe zona pe partea de afectivitate. Deci tu o să fii mai afectuoasă. Mai afectuoasă, da. Și nu o să-ți se urce în cap. Fizic. Da. Cu pupificări, da, pupici de noapte bună. Da, cu pupici, da. Că nu degeaba. Da. Bun, e bine de știu și asta. Da, cu plăcere. Eu sunt convinsă că o să ne mai întâlnim în legătură cu toate astea la un moment dat. Discutăm. Când se parchează caii. În față. Ce drăguță ești că ai doi în povestea Păi nu unul pentru mine, unul pentru tine. Păi ce zic? Eu mă gândeam la unul singur și de-aia voiam să te păruiesc în fața casei. Nu, lasă că e mare herghelie. E mare herghelie asta, cerului. Noi suntem ușor de găsit, deci nu. Da. Unde te găsește lumea pe tine acum pe net? Pe Facebook, pe Instagram și pe TikTok. Ești peste tot Vero Căliman? Da, sunt peste tot cu Vero bifă? Căliman. Fără bifă. Fără bifă? N-am bifă. Păi se vor face conturi false. De asta te întreb. Da, păi trebuie să mă ocup de asta. Da. Da. Deci, Vero, YouTube? Nu. Încă? Dar voi urca în curând poveștile spuse de mine pe YouTube. Păi vezi, și în ce decor le faci? Poftim? În ce decor? Aici la tine, nu? Aia zic, hai încoace. Și le face. Microfoane avem? Găsim. Punem un tablou cu ceva. Și... Mulțumesc. Eu îți mulțumesc ție și mai abitir. Am stat de vorbă cu Vero Căliman, o tânără de 37 de ani, care a găsit, care caută în continuare și care privește cu nădejde, cu încredere și cu zâmbet către un viitor pe care o să ni-l descrie la un moment dat, când ne vom reîntâlni. Te pup, mulțumim frumos că v-ați uitat. Dacă v-a plăcut de noi, subscribe Vero Căliman și subscribe Șaci, că vă e la îndemână. Vă îmbrățișez și pe foarte curând, că știți că nu, fără mine, martie din post. Și așa suntem, mai avem un pic și vine Crăciunul. Doamne, cum a trecut anul ăsta. Deci pot să urez sărbători fericite!